Salutare! Ce mai faceți, măi, golanilor ce sunteți? M-am enervat acum, că iar mi-am adus aminte de sabotarea aia acolo. Ron, unde e mama mătii ești? Ron? Ascultă-mă puțin, Ron. Ron, fii atent. Mă asculți, Ron? Fii atent. Ai aflat ceva despre incident? Trevor, fii atent. Mă scuzi, dar mai am puțin. Deci, până la sfârșitul episodului ăsta, sigur o să te afli. Hai, mersi. Mă duc până la șef. Am mai preparat ceva, nu știu. Haideți să vedem. Așa că nu-mi plac mie radiourile. Să sun pe Veta. Alo, Veto? Da. Ai plecat după alea două camioane? Acum am plecat. Bine, bravo. Ne mai auzim, papa. Te pup. Pa. Nu știu, mă cam atrage puțin Veta asta. Nu e nimeni aici? În sfârșit, după atâta timp. Stai să opresc astea, să nu consume baterie. Așa. Șef! Ești pe aici? Șef! Da, Trevor, ce dorești? Ia-mă, cum merge cu metafetamina asta, cum l-ai zice? Cu Maria, cu de-astea? Trevor, prost. De ce? Știi pe bikerii aia? Da, m-am ocupat de ea acum 2 ani, ce vrei? Să știi că ne-au omorât pe toți, am rămas câțiva, ne-au furat toate materialele. Ce? Mersi că mi-ai spus, șef. Te pup. Hai că să nu faci iar vreo postă aia, poate vine iar să ne amenință, să ne omoare pe toți. Ia uite-mă acum să bag iar în afacerile mele. Naibii. După ce când m-am fost la spital mai devreme, că am descoperit că am asta, diabet. Mă doare undeva de diabetul lor. Se îmbolnești pe... Bun, la garajul meu. Nu la garajul, la aeroportul de Sandișos, care îl dețin eu. Aici nu parchează nimeni fără voia mea. Bine, dar e și guvernul ăsta aici. Primăria asta. Ea permite zboruri. Uite-mi stresul. Mergeam în grătar acum. Îl tăiam și direct. Vezi că... Așa e pe aici, e mai abrupt. Trebuie să scot ceva frumos. Draga mea, nu te iau pe tine astăzi. Cu asta merg. S-a pus cu mama măsii. Cine n-ai bite să pune cu Trevor Phillips? Stai să-mi pun pe hartă. La Stab City. V-a spus cu omul greșit. Ăștia care mai sunteți. Mama, era de-oși pe tank. Mamă. La o parte că vă bube. Mamă, de când ai fost cu tancul. Bun. Păi să le pune cu mine. Aolă, vine poliția, nu mai trag aici în zonă liberă. Explozie, da.
Am stație de asta aici. S-a pus cu persoana greșită, v-am spus. Ce naibii? Ce se pune cu Trevor Phillips? Doar nu știi câte arme are. Aolea. Nu mai suport Sandy Shores-ul ăsta. Toți demenții și drogați și țărani. Abia merg cu Veta în paleto. Să-mi trag una. Spunea Veta că vine mai puțin și vine prietenul ei pe Milk. Și-a confirmat zborul acum, nu știu eu sigur. Asta se întâmplă că te pui cu Trevor Phillips, ce să-ți fac? Păi și poate când vine și ăsta, prietenul lui Veta, poate ne ajută pe aici cu afacerile astea. Aole, poliția. Scuze, ups. Deja vine. Gata. M-am plictisit, fac ravajii. Uite de asta. Firma deținută de Rodica. Rodica Family Diner. A murit, cică. Nu știu, e un mister cine a omorât-o. Stai pe loc! Ia uite mă ce se întâmplă! Nu vă puneți cu Trevor Phillips. Hai mă, care mai e? Hai vino! Tractorul mătii! S-a pus cu omul greșit. Ups! Ieșiți afară, biker nenorociți! Mi-ați mâncat sufletul! Bine că ești prost și te bagi. Așa. Mam. Hai că dacă mai era bikerii, s-a dus. Hai de capul meu. Mamă, ce m-a bușit aia. Poliția, naibii. Oricum, cred că au murit aproape toți. Îmi trebuie o mașină. Ceva, nu știu. Neapărat. Dacă mai e cineva, trebuie cu măcar de toți. Cuțu cu minte. Naibii de câine. Ai, naibii. Cu cine te pui, mă? E periculos. Ne văzut ce grasă e? Hai, pa! V-am pupat! Mânca-mi-ați fecalele! Ups! Au! Asta se întâmplă, e karma! Mă percep cu ATV-urile astea, nu știu, îmi plac! Aoleu! Am intrat în taraba lui tanti Miodora. Hai că ne apropiem, îl văd. Oricum la câte explozii a avut loc acolo. A căzut elicopterul la mijloc unde fac ei ședințele. Cum naibii mai trește? Merg doar să mă asigur. Vreau să văd ce am cauzat pe acolo. A fost zita mai explozie când a bușit tancul ăla. Abia am supraviețuit. Fac totul pentru afacerea mea. Asta înseamnă interes. Nu te vezi, mă, pun te bagi. Nu e nimeni.
Mă cheamă și pe aici, dacă e. Ia uite rolota asta. Alo, mai e cineva? Ah, uite unul acolo. Ia treci, mama, mătii de aici. Treci încoa. Ia, mai ia unul pe acolo. Treci încoa. Femeie nebună. Aoleu. Ne uităm atent să examinăm tot. Nu mai e nimeni, a? Au. Cred că mă duc să-l interoghez pe ăla de acolo. Ce-a mai rămas din el? Ia zi, mă, te crezi mare acum? Crezi că poți fura toate alea? Nu le-a furat. Au fost vândute. Cine ai vechisit așa? Mai e ceva pe aici? Orice ar fi fost, e mort. Hai, spune, moșule! L-a vândut cineva. La tine. Am luat mult. A dat bani mulți. Îl cunosc. Angajat-l. Parcă... Cum îl cheamă? Îl cheamă... Hai, mă, spune! Cum îl cheamă? A murit nebună. Mânca var viermi cu bikerii voștri. Hai, mai e unul pe acolo, am auzit. Ia, mă, care ești? Fă, cine v-a vândut astea? Fă, cine v-a vândut astea? Era unul altul, cheamă, ce? Ce? Asta spun toți, ce? Cred că e timpul să mă întorc. Ce să fac? Mă uit atent să nu las vreunul în urmă, că după vine după mine. Cred că am luat destul. Che. Poate să scrie che. Dar ce cuvânt se scrie cu che, să pronunță altfel? Ce n-ai? Poate afla Ron, ia stai așa. Uite, mă, mai așa. Să sperăm că... Am și o pistă de undeva. Să am pe cine să mă răzbun. Pentru tot ce mi-a făcut. A încercat să mă omoare. M-a băgat la bikerii ăia care erau nevinovați.
Sunt chiar curios. Aproape mi-a distrus ai, da. Motoreta naibii. A naibii creatori. De ce naibii nu s-au unecat când s-au născut? Să mă pregătesc, poate aflu. Hei, ce faci? Dă-mi niște de-astea. Trebuie câteva. O să am nevoie, scuzi. Cine mă să-mi facă mie așa ceva de n-ai mei? Ron, am venit. Ron, ai aflat ceva? Da, mă, Trevor, fii atent. O să spun... Cumva plângi? Nu, Trevor, mi-a intrat praf de uraniu. Spune-mă, ce ai aflat? Trevor, avem un intrus printre noi. Cine naibii mai e acolo? Trevor, vinovatul. Cel care a vândut, acum afla că a vândut marfa noastră la baică. Cel care ți-a sabotat avionul este... Va urma în episodul următor din Veta Indie Desert, care este și ultimul.